Hei băi și bine vă regăsit la un episod. Da, din aceeași mapă care o tot filmez. Da. Astăzi vom continua la niște proiecte și asta. Și cam atât. De ce eram aici? Stați. Pam pam pam. Bun. Chiar n-am mai lucrat și ca să vă dați n-am mai stat. Dacă vă mai știți în episodul anterior am zis că dacă trece torța asta, înseamnă că crește. Deci n-am mai lucrat. N-am schimbat crescut sugar cane. Dăm cu popele de cacao. Păi bă, dar eu fac prăjituri, bă, dar cu ce fân, bă? Nu, n-am gândit-o prăbie. Nu știu, clar, am găsit ce trebuie să facem asta. Aducem fân. Deocamdată am ce face cu astea. Și ziceți acum, de ce l-ai mai luat? De asta. Copacel. Știți chestia de ieri când mi-am făcut un topor? Și eu. Da, cred că mai am un picuț de lag. Explorăm. Cărbune, foarte bun. Nimic bun. Nici n-am chef să cobor. Nu, cred că avem doar o soluție. Gata, coborât. Ce e? Iron, vedeți? Am știut eu ce știam. Bun. Au, dar nu știu unde. Uite. Stai, eu sunt mort. Ce mă bucur. Vai lei. Bă, aici am fost cam apă. Uite, fără torțe, e așa de nașpa. Doamne, ajută să pot. Cartea. Stai, am lemn. Cred că mi s-a dus și tot cărbunele. De iron. Suntem morți. Morți! Bă, frate, nu mai am cu ce prăji. Cred că să recurgem la tactica veche. O știți, nu? Aici. Altceva n-am ce face. Bă, e irosire de lemn imensă, da. Și ce ați vrea să fac? Acolo chiar văzusem lavă, dar e mai mult de piatră, așa că sunt că aveți mult mai mare. Am zis. Dacă aia era lângă casă, nu prea aveam ce găsi. Cărbune. Da, nu vreți să știți. Nu trebuie să știți, trec. Cărbune! Clasica capcană făcută de Minecraft. Bravo, bă, m-ați păcălit.
care nu dați o recompensă. Cred că nu trebuie să fac aia acasă. Nu cred că a fost o bună idee. Dar de unde eu să știu că găseam asta? Carbone. Bă, că mi-a făcut acasă să ții carbone. Nu ți-ai luat. E, uite acum, na. Da, gata, mă, nu mai se pe mine că nu. Bă, iar a venit lupta caprelor. Yeah! Bă, știu că vă plac luptele caprelor. Haideți. Bă, ce vă scuipa asta? E ca început. Lupta caprelor. Haideți. Să vă bateți încă. Haideți aici. Lupta caprelor. Trec încă. Ok. Acum o să trebuie să vă bat amândouă. Și... hai, mă. Nu? Haideți, bă, că vă omor eu. Ce altă a murit? Bă, nu vă mai îndepărtați așa, bă. Stai, ce? Ce-i o torță? Cred că a fost așa mereu, dar... hai, bate. Bă, nu vă nimeriți și voi între voi. Gata! Ce mai proaste capre. E să vă omor, bă. E să vă omor. Bă! Hai, mă, luptați-vă! Iar vă știți că vă omor cu pumnul. Haideți, bă, dar nimeriți între voi. Nu, acum te lupți. Dar chiar, cât e? Dar chiar, cât e? Busy. Cău l-am. Trebuie să opresc aia din furnal, bă. Oprește-te. Cam mult. M-am secat. Și-a dus lemn. Nu mai țineți după mine. Un pic de piatră și un pic de lemn mereu trebuie să stea la tine. În care am pentru toată viața. E aici o pilă. Mamă, aia o vrăjitoare. Mi-am lins pe bun. Poate facem un rost de poțiuni ceva. Am uitat să ne facem aici bine. Babani. Avem nevoie de un pic și de un pic de lemn. Cred că aveți încă ceva în shop. Cred că mi-l fac pe tot și mi-l pun în inventar. Doar așa e siguranță. Să fie acolo. Sus. Oricum harta îmi trebuie doar la acolo. Unde e vrăjitorul? Bă, eu nu vreau mai
acolo să văd asta problema. Tu unde ești tu? Ok. Cred că ar trebui să mai ne ducem după niște pământ. Bă, parcă e ușor mă să mor iepurii. Am lemn. Rotten flash. Rotten flash. Da. Deci... Da, trebuie să-mi iau o lopată. Trebuie să mai facem una. Ne facem una de iron. Știu, o risipă de iron mare. Da, suntem în savană. Un nana. M-a putut abține. Și chiar avem nevoie de o lopată. Mamă, de ce am făcut asta? Am și un pickaxe. Hai să mergem după pământ. Mult. Și când zic mult, mă refer la câteva stecuri. Haide mă, mai crești tu iarbă mai încolo. Deci când va trece vreodată de chestia, cred că ar fi cel mai bucuros. Trebuie să ducem de-astea acasă. Adică sămânțe. Așa că dați o dată sămânță încoa. Dați mă sămânță. Cred că asta va fi cel mai plictisitor foarte. Mai un pic mai trebuia. Bun, hai să începem să spargem pământ, eu zic. Hai că vreau să fac o fermă mare. Sigur nu mai suport pe aici? Nu. Nu zic cât am din plan să pot să ieși din cealaltă. Dar ceva din asta chiar am plan. Tata. De mult pământ și am mărit cu iarbă. Pentru fermă. Să am la pâine de la pâine. Dar putem să fac rost de grâu. Eu zic că e de ajuns. Dar mai să vedem după iarbă. Cel mai nașpa plan. Bă, dar nu-mi dau sămânță. Să dăm un plan. Era un sac. Pe undeva. Și vă să ziceți pe așa cum mai spuneați. Chiar nu vă aud. Nu ziceți mai toate. Dar chiar nu știu unde s-a ăla. Bă, prinde așa bine acum, că sigur ai o plantație de ceva. Am plantat pe aici. Pe aici, ok. Ar trebui să mă și în furnalul ăla, că s-ar putea să fi lăsat ceva. Pe aici nu. Sigur. Shit. Gata. Nu știu cât va dura clipul ăsta, dar am primit un sfat să-l fac mai scurt. Băi, dacă îl fac de maxim 30 de secunde, păi 30 de minute, bă, nu am cum, frate, 20 de minute zi și noapte, 10 minute zi, 10 minute noapte și nu prea ai cum. Căpăune.
Îmi zice să nu aveți plantații de grâu, că nebunesc. Să-i folosesc eu. Nu am zis că tu ai furat. Dar mai putem să luăm și un Iron Golem de aici. Hai să ne mulțumim pentru plantații. Băi, nu mănânc cartofi stricați. Ar fi foarte bine. Poate am cum spun. Bă, o să fac nu știu. Dacă strângem la episodul ăsta un like, o să mânc cartofi stricați. În Minecraft. Acum vreați și să dați like, da, în Minecraft. Să fac cartofi. Adun cartofi ce mai bun. Ce băine prost. Domnule, nu. Hai să vă cânt ceva, pot? Îmi place. Hai că vă cânt. Băi, domnule, morim. Da, sunteți mici, de vaca aia cum se uită la nouă. Vacă. Îi dăm cu porunca. Și vă urați de niște aer. Îmi pare că e vreo 12. 3. 4, what? Cât bulan. Știu că vă ziceți, aia nu-i bulan. Bă, îi crede-mă că e destul de el. Că de obicei îți dă doar 3 sau 2. Nu poate să-ți dă mai mult de 4, cred. Ne rog că mă voi dui. Băi, dui. Nu, ieși. M-a auzit un zombi mic, nu mai contează, nu s-a întâmplat nimic. Diseară vă spun o bună bunătăți. De către mine. De către zombi. Știu, v-am încurajat foarte mult. Nu știu ce mă urc aici. De unde e, mă? Trec. Mamă, cât de departe e. Unde m-am pus potul ăla? Dai, go. Deja știu să mă ajung acasă, dar nu știu în ce direcție casa. Pentru că e mult de străbat. Poate încadrăm tot în 30 de secunde, minute. Vă să întrebați de ce nu mai iese pinguri. Practic nu mai am nevoie.
Am destui copaci de acasă și credeți-mă că nu este nici vreo 3 sau 4 copaci sau 5. Așa produc lemn. Gen, produc suficient. Văd copacul. Un punct de reper copac. O inimă mi-a moartă. Am dat cu pop la mine. Bam. Asta. Asta. Aici. Aici. Trebuie la mine cartofi că îi plantez pe toți. Ne trebuie. Ce alcool, bă. Stai, mă, nu pune găleata, că găleata unde trebuie. Foarte clar că nu avem nevoie. Am auzit, bă, știu că trebuie să pun asta. Asta e de pickaxe. Așa, să aveți pe la loc. Bă, se mai despawnează? M-au trecut încă 5 minute. Bam, bam, bam. Să întâmplă. Mai trebuie de ce? Cartofi. Pare că nu mai stă pe mine. Gata, mă. Da, în continuare. Așa. Cum? Nu știu că am calculat. Nu am pus bine. După aia că le-am pus eu bine. Înseamnă că e foarte bine. 1. Voi la prăjit. 2. Hai să facem una de piatră, poate rezistă mai mult. Și o folosim mai încolo. Poate mai plantăm ceva. Așa. 3-4 de pământ o să las la mine pentru că nu se știe. Ok, deci nu l-am putut. Stați, bă, nu vă met speriat. Crezi că... Ba...
bă, hai. Hai că îndepărtăm să plantăm. Hai, bă. Dacă nu vă place chestia asta, dați cu cel puțin un minut. Dar dacă nu să plantați și să auziți ce mai am eu de zi, nu bine. Ultimii 3. Gata, băi. Și nici un minut n-a trebuit. Bun, gata. Cred că pentru că ați dat voi cu un minut în față. E gata, băi. Și mi-a luat un minut. Deci el va crește mare și puternic. Dar până atunci mai rămâne așa un pic. 4 copace. Mititei. Bine, mititei nu sunt, că sunt mai mari. Dar sunt 4. Ce spune atunci când vrei să scapi de zombie? Dacă ți-a crescut unul atunci pe noapte, frate, ai scăpat. Cel puțin unul, da. Mai ales dacă aș fi fost de pe Nintendo, apoi cred că aș fi scăpat în 2 secunde. Adică e foarte bun. Dar nu joc, mă. Nu zic că nu știu că l-aș putea face pe Dream. Dream are multe să mă eu nu știu acum dacă e regizat. Adică există o foarte mare posibilitate ca Dream să doar să încerce schema de mai multe ori. Până el reușește și genul așa să facă video. Știu că a fost Dream versus 100, bla bla bla. Păi da, bă, dar poate să fie repetat clipul ăla de 1000 de ori până să fie ieșit. Înțelegeți? Stai. Ce-am ghicit-o? Băi, matematică. Bă, da, nu mai putea și pe mine teleporta afară. Deja mulți coci. Pum. Încă 2 de ceva. Nu cred că pot ajunge pe acolo. Nu știu, încercăm, facem un parcurs. Încercare. N-am un bloc. Am pământ. Stai, mă, nu știu. Bă, uite aici. Dacă a ieșit, nu stă. Cred că pe acolo. A făcut ca Dream, doar că invers. Am început eu. Bă, de data să n-am mai sărit. Bă. Fake. Bă, nu prost decât. Prost. Abia săream așa din prima. Cel mai naspa copac. Ok. Mersi. Chiar vreau să zic, bă, poate nu dă nicio ramă. Viața scăzută pentru că puteam astea puțin.
Mai mult lemn. Așa. Păi cam atât a fost și cu acest episod. Sper că i-am încadrat în timpul pus. Deci, cam atât pe azi. Cred. Și că fix ieri am spus că nu cred că mai filmez în ziua aia și am filmat. Și mai de mult am zis că sigur mai filmez în acea zi că n-avea ce face și n-am mai filmat acea zi. Adică, nu cred, nu știu dacă mai filmez azi. Nu pot să zic ceva cert. Cum a fost atunci de-am dat-o în bani. Dar, da, o să văd. Poate mai filmez, nu știu. Depinde. Oricum, mi-ar plăcea foarte mult dacă v-ați abona. Pentru că... Da, mi-ar plăcea. Vă rog să vă abonați. Like-ul, vă rog și pe ăla să-l băgați clopoțel. Clopo. Să nu uitați pe clopo. Oricum, vă mai dau un sfat. Dacă există hateri în cariera voastră, nu vă lăsați. Toate videoclipurile începe așa. Nu o să mai conteze. O să aveți mai multe apreciere de hateri. Nu mai avea un pic muleam. Hai că ne intrăm. Unde? Bun, hai că gata. Hai că am mingit cam mult tipul ăsta. Și doar din ce? Din ce? Cu imicuri. Păi bun, și cam acesta a fost și episodul de azi. Noi o să ne revedem data viitoare. Stați. Mai bine, las. Stați că eu nu mă pot obține. Stați. Bă, da, mișcă-te, mă. Stați că încerc eu șmecherie. Și cam acesta a fost și cu acest episod. Noi o să ne revedem data viitoare. Stați că încă iar fac zi. Și până data viitoare sper să aveți o zi bună. Pa, pa!